Salutare tuturor și bine v-am regăsit la primul nostru episod. După foarte multă vreme am venit, m-au rugat băieții aceștia dacă pot să le fac o promovare. Am zis că, na, cum să nu le fac o promovare. Și suntem aici la o nouă promovare. Promovăm serverul, cum îi zice? Multicraft. Și eu, după părerea mea, eu zic că este un server foarte șmecher. Deocamdată în alfa. De-abia ce am terminat un event, am făcut pe Play.Minecraft să facem reclamă, să vină oameni pe la noi și am făcut un event cu moduri. De-abia ce am terminat, cu cât o să fie mai mulți la 100 de player activ pe server, o să mai facem încă un event și, na. Dani, stai tu aici cu el ca să supraveghezi, ok? Eu La cine? La tu mă Alexa, vezi pe la mine? Alexone. Tu mă vezi pe mine? Acum o să lăsăm La pe... Alexone, la amândoi, și la Alexone și la... Acum... Te văd. Tăceți-mă un pic. Acum o să lăsăm pe Horica să ne vorbească despre server. Zi, bă. Zi, faci, gata. Păi, în primul rând, serverul este hostat de-abia de 15 ore. Și am zis, da, bă, dacă aproape l-am deschis, haideți să facem un event, să ne mai luăm și noi oamenii în staff. Bun, pentru început, vineri la ora 8, bine, hai să zic 20, că poate, așa, la 8 seara e deschiderea mare a serverului în care vom face eventuri și vom mai băgăm minigame-uri pe parcurs. Adică astăzi Nu avem bani, Gicor, ca fac divers. așa, avem Spy God și mai vinem și servere de Minecraft. Deci așa că dacă vă interesați, IP-ul meu de la Skype îl aveți în descriere, la fel și la Vlad. Donațiile se fac la mine și la el. o să aveți toate IP-urile noastre. Scuze, Dani. Așa, puteți intra pe server, IP-ul aveți în descriere și să dați un test de build dacă vreți. Pentru că ne trebuie oameni care Mi-am să făcut și eu. Builderi. Da. Ne trebuie foarte mulți builderi pentru a ne ajuta cu construcțiile și o să puteți să dați și voi test. Na. Da. Astăzi, apărarea mea. astăzi la event am câștigat un mod de Care să vă helper. merge. Deci, fondatorul serverului suntem toți, adică eu mă ocup cu gradele. Da. Adică Și cu dau grade și scripturile. astea. Eu sunt cu build-ul, gen dacă găsiți bug ceva, gen blocuri care lipsesc sau unii care înjură sau chestii din astea, Vlad, fine, îmi spuneți mie. Vlad se ocupă cu build-ul. Adică, Și cu cum se poate. păi da, fă-te bă vizibil să te vadă lumea, să știe că ești tu. Uitați-l, el este aici. Isa Gaming îl cheamă. Na, el e. Și Vlad, unde-i Vlad? Unde-i Vlad? Eu sunt pe Veniș. Pe tine te văd, uite, uitați-l și pe Vlad. Na. No, deci eu mă ocup cu build-ul, cu bug-urile în fine și cu ăștia care mai înjură, le dau bani, în fine, mute, chestii. Un fel de moderator. Ca un fel de moderator. Și dacă eu dau testul de... Eu dau testele de builder, ok? Noi acum avem 3 playeri, unul care se cheamă Plex, unul Polar Roș și unul Alexone. Momentan, Polar... Și de unul de Alex the Man. Alex, da, am uitat. Bă, da, oamenii construiesc foarte mișto. Deci unii chiar au talent. Chiar au talent oamenii O ăștia. să-i rog să-mi dea Skype-ul lor. Bă, Paul, Da. dacă n-ai ce să faci, uite-te și tu pe ăștia care nu fac build-uri aici. Adică gen care să se joacă ca să vezi dacă au Deci hăcută de Alexone, face Alex așa. Na. Mă uit pe și pe Alex the Man. Ia uitați-vă. Bă, eu ce Eu mă făcut la băiatul Puffy. pe aici. Bă, Puffy, ce face Puffy? Puffy. Pufi. Am abuzat de GM1. În fine. Deci serverul aveți în descriere. Băieții vă ajută. Dacă nu știți ceva, Skype-ul lor în descriere. La amândoi. Băieții sunt foarte de treabă. Na. Puteți să câștigați și grade. Gradele aici se vor cumpăra și pe donații sau dacă aveți noroc să câștigați la un event, de pildă eventul de vineri sau un alt event, când sunt 100 de player o să mai facem noi un event. Na, cum v-am spus și la începutul clipului. Și na. Deci vă așteptăm cu drag. Ce nu da clear la chat. Deci vă așteptăm cu mare drag și
ce să mai, distracție plăcută și deocamdată noi acum avem doar un minigame, survival, pentru că, Minigame, că nu pot să decap nu minigame, na, avem lumea de survival și unde am fost eu mai înainte, făcea Răzvan la Skyblock, vrem să ne facem și Skyblock. Ce? Să Omul dăm a fost. pe degeaba. Eu am început să mă joc survival. Te joci? Hai că vin și eu cu tine. A prins filmarea? Nu încă. Și... ok, mersi. Și noi rămânem la episodul de survival. O să facem un episod împreună cu ownerul de... builderul, adică el. Bă, nu mă omor, bă! Bun. Continui cu un alt episod, gen cu survival. Ok. Nu trebuie să mă adăugați pe mine în video. Deci, na. Ce facem bă acum, bă? Începem un episod de survival acum. Începem un episod de survival, dar nu vrei să mergem și la nominat. Mergem, dar hai să Colorul începem episodul de ăsta survival. e genial, frate. Ori, dar nu știu. Hai să le arătăm spawn-ul. T/warp survival. Tu mai filmezi acum, nu? Da. Deci aici este spawnul, locul de donații. Acum n-am chef să intru la el. Acum avem locul de donații aici. Da? Apoi aici shop-ul pe care ni l-au distrus, sunt tâmpit că i-am dat moderator și am uitat să punem protecție și ni l-au Nu i-am distrus. dat nimic, dar ni l-a distrus pentru că Da. porci. Pentru că poți și... Nu, o întâmpit. O întâmpit și o să-l refacem în fine. Aici locul de eventuri și... Na. De veci. Aici unde a făcut builderul nostru Vlad. Na. Teleportează-mă pe la tine, bă. Uite băi, un sat în apă, să mor eu. Așa, mersi. A, și... A, uite-l mă, da chiar. Ce construiești pe aici? Ce, bă, ne faci un port? Ne faci un port, frate? Dă-mi și mie cum modific sau nu știu, cum era, mă? Să pot să sparg, ia să vedem, pot să sparg? Nu. Bă, da, Ce să fac? Lasă glasul ăsta aici. bă, eu pot să sparg, uite, vezi? Dar tu ai OP, mă? Ia să le dă OP. Wow. Ia încercă și sparge acum. Bă, nu merg protecțiile. Și nu aveam OP. Vezi, game, vină puțin, te rog frumos. Ba nu, acum merge, acum merge. Acum merge, Da, bă. nu știu, era un bug. Tu construiești acolo. Polar... Deci protecția aveți mult teren aveți de la... Băieți, vă rog frumos, Izgim, tu fă... Tu fă acolo, frate, lasă-mă pe mine că... Na, vedeți? Câteodată mai ieșe și câte un lac pe server, acum au mai ieșit câțiva Dar băieți. Ori, foarte rare ori, deci nu Da. e... Nu e Deci, întotdeauna. nu am comanda aia. Na. Ok, Izgim, dă și mie comanda aia de făcut grad în... Te stai pe privat. Băi, fra, care era comanda ca să mă poată trece în protecție? Mie îmi place, chiar omul are talent. E Polar? ok. Da. Nu, îi dau eu, vreau și eu să mă învăț, știi? Și dăm pe privat, ca să mă învăț și eu, știi, să dau gradele. Că nu prea, noi avem un alt plugin de... cum să zic eu, din astea de făcut grade. Da, Adică da. de dat grade. Dă-mi pe... Ok. Na, deci vedeți, uitați-vă, mult teren. Deci de acolo până aici aveți loc să... Na. No, bun, hai mă, stafule, hai să ne jucăm. Și pe acum, cum serverul este deschis doar de 15 ore, vă veți putea juca pe el, O practic... întrebare, scuze-mă că te-am întrebat. Builderul nu are OP, nu? Totuși. Nu. Builder Plus, doar builderul Plus are Băi, să fac... Băieții, noi avem o mică problemă. Ce problemă? Teleportați-vă pe la mine. Unul dintre voi să vină până aici. Am venit eu. Sparge un caul. Ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă, cum ți-l dă.
Sky Cannon. Păi da. Băi, Zghen, ce facem? Ce? Dacă spargem minereurile, ne dă ori Sky Cannon, ori... ce facem? Da, nu știu, rezolvăm, dar nu e o problemă asta. O să rezolvăm. Că pui la prăjit. Există furnal, na, și în fine. Deci noi avem câte sloturi avem, câte locuri putem să avem pe server. 2017 avem. Ba nu, că e hostat și acum... Hai să mă uităm puțin. Avem în total... Stai o secundă. Zin, 20 momentan, dar nu avem foarte mulți player pe el. Deci... da, deci 20 de sloturi, dacă vor mai fi să intrați și să vrei și să nu aveți loc printre cei 20, îmi spuneți mie. Deci cei care au grad mai mare, poate le facem loc la sloturi și să pot să intre peste ei. Peste ceilalți, da. Da, Na. Deci cine nu poate, da, îmi dați mesaj mie la băieții și rezolvăm, ok? Deci, cam atât cu acest episod. Skype-ul băieților l-aveți în descriere. Nu știu cât am filmat, ați venit cât am filmat. 11 minute, e bun. Deci, cam atât cu acest episod. Skype-ul l-aveți în descriere, adresa aveți în descriere. Mie, dacă vreți să spuneți ceva, Da, îl aveți în descriere. donații. Donațiile, mă? Da, linkul de la donații. Păi da, dă linkul de la donații, că nu l-am. Hai ți-l dau după ce închizi filmul. Ok. No, deci cam atât cu acest episod, pa, pa.